Departe sunt de tine și singur lângă foc. Petrec în minte viața-mi lipsită de noroc. 80 de ani îmi pare în lume că am trăit, că sunt bătrân ca iarna, că tu vei fi murit. Aducerile aminte pe suflet cad în picuri, redeșteptând în fața-mi trecutele nimicuri. Cu degetele-i vântul lovește în ferești, se toarce în gândul-mi firul duioaselor povești. Și atunci, dinainte-mi prin ceață parcă treci, cu ochii mari în lacrimi, cu mâini subțiri și reci, cu brațele amândouă de gâtul meu te anini și parcă-i vrea îmi spune ceva, apoi suspini. Eu strâng la piept averea-mi de amor și frumuseți, în sărutări unim noi sărmanele vieți. O, glasul amintirii rămâie pururi mut, să uit pe veci norocul ce o clipă l-am avut. Să uit cum după o clipă din brațele-mi te-ai smult, voi fi bătrân și singur. Muncindem tocmai Neamănescu, Neamănescu, domnul Eminescu, domnul cel de pasăre măiastră, domnul cel de nemurirea noastră. Am să recit o poezie de Mihai Eminescu, din străinătate. Când tot se înveselește, când toți acei se încântă, când toți își au plăcerea și zile fără nori, un suflet numai plânge, în dorul se avântă, la patriei dulci plaiuri, la câmpii râzători. Și inima aceea ce geme de durere și sufletul acela ce cântă amorțit, e inima mea tristă, ce n-are mângâiere, e sufletul ce arde de dor nemărginit. Aș vrea să văd acum natala mea vâlcioară, scăldată în cristalul pârâului de argint, să văd ce eu atâta iubeam odinioară, a codrului tenebră, poetic, labirint. Să mai salut odată colibele din vale, dormind-e cu un aer de pace, liniștiri, ce respirau în taină plăceri mai naturale, visări misterioase, poetice, șoptiri. Aș vrea să am o casă tăcută, mititică, în valea mea natală, ce o îndoia în flori, să tot privesc la munte în sus cum se ridică, pierzându-și a sa frunte în negură și nori. Să mai privesc odată câmpia înfloritoare, ce zilele-mi copile și albele-a țesut, ce auzi odată copilă-n murmurare, ce jocurile-mi june zburdarea mi-a văzut. Melodică șoptirea râului ce geme, concertul cel întoan al păsărilor cor, cântarea în cadență a frunzelor, ce vreme născut acolo mine șoptiri de un gingaș dor. Da, aș fi ferice de-aș fi încă o dată în patria mea iubită, în locul meu natal, să pot, a bine zice, cu mintea înflăcărată, visările juniei, visări de un ideal. Chiar moartea ce răspânde teroarea în omenire, prin vinele fibrande, ghețoaselei fiori, acolo mă adorme în dulce liniștire, în visuri fericite, mă duce către nori.